Stimați prieteni, bine v-am regăsit! Eroina întâlnirii noastre lirice de astăzi este poeta Ayten Mutlu. Născută în orașul Bandırma din Turcia, în octombrie 1952, Ayten Mutlu este, la ora actuală, cel mai tradus poet contemporan turc. A publicat 14 cărți, a și tradus la rândul ei alte 13, pentru că nu este doar poet, este și traducătoare, este și eseistă. La noi, în România, i-au apărut doar două volume, Ochii Istanbulului și Trăinicia absenței secrete. Amândouă tâlmăcite de buna ei prietenă și de buna mea prietenă, poeta Niculina Oprea. De-al minteri am și avut bucuria să-i lansăm volumul Ochii Istanbulului în anul 2013, aici la Pitești, la Biblioteca Județeană Argeș. Din 2013, când am cunoscut-o, și până astăzi, Ayten Mutlu trăiește cumva la limită. S-a îmbolnăvit. I-a murit soțul, a îmbătrânit prematur, trăiește la limită, dar trăiește. E deprisos să o spun, am să o fac totuși, că este deținătoarea multor premii importante, naționale și internaționale. Și că, lucru pe care l-am observat în cazul majorității scriitorilor de raftul întâi, este implicată în viața socială a țării ei. Ia atitudine, se exprimă, cunoaște problematica socială. De-al minteri este și în conducerea Sindicatului Scriitorilor, a Asociației Scriitorilor și a Pen Club Turcia, care este o filială a Pen Club, cea mai veche și cea mai mare asociație de scriitori din lume. Despre poezie, Ayten Mutlu crede, și am să o citez acum, că este cântecul sufletului omenesc, cel care apropie viitorul de oameni, iar pe scriitor îl vede ca pe o călăuză, ca pe un luminător de drum. Sigur, trebuie să îndeplinească anumite condiții, să fie sincer, să fie curajos, să fie responsabil și să aibă grijă, mare grijă, să nu rămână blocat într-o buclă de exterioritate, mai ales atunci când scrie poezie socială. Pentru că în acest fel, viziunea și suflul de grație vor ajunge să se dezintegreze. Lumina din el, cu alte cuvinte, se va stinge încet, încet. Calitatea de călăuză o păstrezi atâta vreme cât reușești să te păstrezi pe pragul dintre lumi. Pe pragul acela care ți îngăduie să vezi și să înțelegi ceea ce profanul nici nu vede, nici nu înțelege. Poezia lui Ayten Mutlu este o sinteză între est și vest, din perspectiva tot ceea ce înseamnă vibrație, respirație, imaginație, interogație, dilemă, controversă, entuziasm, efervescență, suferință. Vă invit să urmăriți, să ascultați, de fapt, în minutele următoare, câteva poeme din volumul publicat la noi anul trecut, adică în 2020, Trăinicia absenței secrete, volum despre care vă spuneam că a fost tradus de poeta Niculina Oprea. Primul poem îi se dedică lui Nazim Hikmet și se intitulează Glasul tău. Glasul tău se oprește lângă respirația primăverii, alături de cel ce așteaptă să se ivească zorii printre rădăcinile verii. Glasul tău rămâne tăcut, ascultând șoaptele trandafirului cu spini. Glasul tău și glasul iubirii se ascund în orizontul abia ieșit din spuma albă lăsată în urmă de un vapor spre Varna. Alt cineva a încărunțit ca ziua întunecată să nu devină neagră. Inima mea a obosit să tot poarte o bijuterie într-un oraș scufundat. Inima mea este o frescă bizantină. Visările sunt mozaicurile incomplete ale vieții mele. Acum sunt o cărare invadată de ierburi sălbatice. Poezia și perechea noastră
au fost o poveste plictisitoare pe care zânele pădurii o ignoră. Strâng în mână o perie rămasă din alte vremuri, colorată de fumul nefericirii care se tot ridică deasupra casei. Seara este ca o piatră de moară suspendată în aer. Dacă ar fi posibil, s-ar tăia în felii, s-ar descompune în propriile particule. Trăind în sângele nostru ca niște bestii pe jumătate moarte, visele ne traversează sângele. În albume, fotografiile alb-negru nu și-au găsit locul. Din imaginile decolorate, dorințele abandonate se șterg ușor, ușor. O parte din mine este migratoare, asemenea mie. Cealaltă parte a mea este străinul din mine. Tot mai adânc, viața mea se scufundă. Este o ficțiune aproape mortală. Un copil neplâns în mormântul lui rămâne greșeala din mine. În timp ce eu sunt ca pământul acoperit de ploaie, frumusețea zvâcnește sub tâmplele mele acoperite de ape. Ah, sunetul sirenelor înaintea mea acoperă ochii peștilor morți. Oricât de tare ar alerga picioarele mele, umbra mi rămâne cuibărită înăuntrul unei sticle aflate la bordul acestei bărci îndoliate. Vocea mea temătoare ajunge la tine printre frunzele pasiunii. Se ascunde acolo unde și tristețea s-a cuibărit. Bucuria mea și-a pierdut adresa. Ceea ce se înalță este departe de râul cu albia secată. În sufletul meu a mai rămas doar o stradă cu numele șters. Asemenea unei cutii goale, ambalate sclipitor, navighează cuvintele noastre. Vin și pleacă de la tine la mine, de la mine la tine. Din scrisorile noastre trebuie să crească aripi noi, iar noi trebuie să inventăm un alfabet nou. Evit să locuiesc în această singurătate ai cărei pereți mă strâng între ei, în acest port ce se crede un vapor care își duce umbra în spate. Toate zbaterile inimii iartă trecutul din trilurile păsărilor. Așteptându-mi umbra, am obosit asemenea acestei grădini triste ce nu-și poate găsi propria umbră, adăpostindu-se lângă suflet. Lumina sporește șoaptele copacilor, dar sporește și umbra ce se ridică deasupra caselor. Chiar dacă aveam un coș cu fructe ce mirosea a fericire, timpului din mâini i-am dăruit lumină. În această casă a iernilor lungi, cuibărite în întunericul unei sticle, eu sunt vinul risipit pe podele. Din întuneric, aceste păsări migratoare cu aripi rănite cad în inima cuvintelor. Drept în inima cuvintelor. Tăcerea se sparge, asemenea unui borcan căzut de pe raft. Au fost rostite cuvinte neașteptate la înmormântarea bărcii pierdute în marea plină de sirene. Rupt în fâșii, timpul privește barca ascunzându-se de ochii înserării. Își umple de saga, adunând cu mâinile lui cioburi de suflet sângerânde. Trandafirii ofiliți,
ai unei vieți palide au rămas la marginea poveștii. În timp ce floarea încrederii se ofilește între noi, trandafirul își împrăștie mirosul crud. Jumătatea rămasă din entuziasm lasă urme de păcat pe scrisorile nesfârșite. Noaptea înfășoară patul într-o hlamidă rece. În venele mele se cuibărește o nouă eră glaciară. Seara arde ca rădăcinile ascunse sub pietre. Pământul se mișcă asemenea unui șarpe frumos printre tufișuri. Această casă de iarnă, construită pe un dig de lemn, va uita șuieratul subțire al vântului. În secret înfloresc lacrimile florilor pe ruinele podurilor distruse. Într-un sentiment de inutilitate, înăuntrul acestui sentiment de inutilitate, rămășițele unui trup mă îmbrățișează. Albine din stupi dau târcoale creierului meu. Aiten Mutlu, Turcia.